400 de metri, virează la dreapta. În 800 de metri, intră în sensul giratoriu și găsește la a doua ieșire. Intră în sensul giratoriu și găsește la a doua ieșire. Salutări călduroase, prieteni! În anul 2021 am ales să descoperim pentru prima dată peninsula Pelion sau Pilio, cum îi spun grecii. Am plecat din Volos, îndreptându-ne întâi spre sud, de-a lungul golfului Pagasetic, vizitând muntele Pelion, savurând spectacolul pantelor sale și satele fermecătoare ce se ascund în acești munți. Și bineînțeles bucuria de a revedea plajele care fac posibilă întâlnirea muntelui cu marea într-un mod spectaculos. Vă invităm și pe voi să mergem împreună pe urmele eroilor din mitologia greacă. Centauri, Iason cu argonauții și lâna de aur, celebrul erou mitic Ahile și mulți alții. În mitologia greacă, muntele Pelion, care și-a luat numele după regele mitic Peleus, tatăl lui Ahile, a fost și patria lui Chiron Centaurul, tutorele multor eroi greci precum Iason, Ahile, Tezeu și Heracle. Mitologia greacă este plină de istorisiri fascinante și se referă la credințele popoarelor antice despre zei, eroi și personaje legendare, fenomenele naturii sau originea universului. Din mitologia greacă sunt cunoscute o mulțime de personaje, dar și legende deja celebre. Pe parcursul acestei plimbări prin muntele Pelion, vă vom relata câteva legende. Fiind primul episod, o să începem cu legenda celebrului erou mitic, Ahile. Legenda lui Ahile. Ahile a fost unul dintre cei mai aprici și de temut luptători din mitologia greacă, înzestrat cu curaj, putere, mândrie și onoare, toate calitățile pe care grecii le prețuiau cel mai mult. This is my man. Achilles! Însă, care este legenda expresiei călcâiul lui Ahile? Mulți eroi din mitologie erau jumătate oameni, jumătate zei. La fel și Ahile, părinții acestuia au fost Peleus, regele Tesaliei din nordul Greciei, și Tetis, nimfa mării. Tetis a fost cea care l-a crescut și pe cel mai bun prieten al lui Ahile, Patrocle.
În una dintre poveștile vechi, se spunea că Tetis se temea pentru siguranța fiului ei și l-a dat pe acesta cu ambrozie, hrana zeilor, l-a ținut în foc pentru a-i arde toate slăbiciunile umane. Când a auzit de aceste lucruri, regele Peleus s-a înfuriat, iar Tetis a decis să-și părăsească soțul și fiul și s-a întors în mare. O altă legendă spune că Tetis, în încercarea ei de a-l face invulnerabil pe Ahile, l-a scufundat pe acesta în râul Styx. Apa din râu nu i-a atins călcâiul de care ea îl ținea pe Ahile, iar de atunci acest punct i-a rămas vulnerabil. Se spune că zeul Apollo îi știa secretul, a îndreptat săgeata lui Paris spre călcâiul lui Ahile, singurul lui punct sensibil, iar asta i-a provocat moartea. O altă legendă mitologică spune că pe muntele Pelion, în peștera centaurului Chiron, a fost sărbătorită nunta lui Peleus și Tetis, unde au fost invitați toți zeii Olimpului cu excepția zeiței Iris, care, jignită că nu a fost invitată la sărbătoare, a decis să se răzbune pe zei și i-a făcut cadou miresei Tetis, un măr de aur din grădinile Hesperide și pe care era scris, pentru cea mai frumoasă. Acest gest a declanșat o dispută între cele trei zeițe, Hera, Atena și Afrodita, acestea fiind orbite de gelozie. Zeus a refuzat să fie judecător și a dat mărul lui Hermes pentru a însoți zeițele în apropierea Troiei, unde disputa urma să fie decisă de Paris, fiul regelui Troiei. Această dispută a reprezentat unul din motivele premergătoare războiului troian, pe care o să-l prezentăm în episodul 2. Dacă vă place conținutul acestui canal de YouTube, vă rugăm să-l susțineți cu un like și un subscribe. Nu vă costă nimic, dar pe noi ne ajută să fim mai vizibili pe această platformă. Așteptăm cu drag sugestii din partea voastră, ne puteți scrie în comentarii. Vă mulțumim!